când călătoriți cu autorulota sau campervanul prin Europa, pot exista soluții de campare off-camping. În acest video vă prezint câteva sfaturi care ar trebui luate în considerare când decideți să campați off-camping prin Europa. Când călătoriți într-un teritoriu necunoscut, nu vă puteți baza întotdeauna pe providență pentru a vă găsi un loc potrivit pentru camparea peste noapte. Mulți turiști care călătoresc în propriile autorulote sau campervanuri caută locuri de înnoptat în off-camping sau wild camping, cum mai este denumit în afară. Dacă alegeți să înnoptați wild camping, trebuie să țineți seama de câteva aspecte în alegerea locației și anume 1. Siguranța. Fie că sunteți în orașe, la munte sau pe litoral, pentru înnoptarea în wild camping este bine să vă orientați din timp și să alegeți o zonă iluminată, de preferat. Dacă în zonă mai sunt campate 1-2 vanuri sau autorulote, acest lucru oferă încredere și puteți parca în apropiere. Un grup de autorulote oferă mai multă siguranță decât dacă veți campa de unul singur. Discreția. Unele regiuni sau țări sunt destul de permisive față de turismul cu autorulotele, chiar încurajând acest gen de turism prin oferirea unor facilități, cum ar fi pubelele de gunoi, toaletele eco sau chiar electricitate în unele locații. În unele locuri, poliția nu este deranjată de parcări pentru o noapte sau două a autorulotei sau campervanului, atâta timp cât nu sunteți campați. Acest lucru înseamnă că toate lucrurile tale trebuie să rămână în interiorul autorulotei. Prin campare înseamnă să scoți scaune, masa, să întinzi parasolarul, să scoți aragazul, etc. Acest lucru nu este permis în locurile de wild camping. Poliția este în general prietenoasă cu camperele atât timp cât nu le oferiți niciun motiv să se enerveze. Dar depinde de la un loc la altul, așa că discreția este un alt punct care trebuie avut în vedere în timpul campărilor wild. Locație frumoasă. Da, călătoria cu camperul trebuie să fie una plăcută, așa că parcarea pentru o noapte sau două într-o zonă frumoasă cu priveliște aduce un plus de valoare vacanței tale. La mare, plajele sau parcările sunt o alegere naturală și cu cât mai rural, cu atât mai bine. În orașe se pot alege parcări ale supermarketurilor sau locuri de parcare normale. Locul trebuie să fie însă cât mai ferit de traficul de noapte pentru a evita zgomotul. 4. Facilități.
Apa, toaleta și uneori chiar electricitatea pot fi găsite de obicei contra cost la unele parcări și parcuri de agrement. Dacă călătoriți într-un minivan, veți avea nevoie de un duș pe plajă și de o mică cafenea sau bar pe plajă. Dimineața puteți cumpăra o cafea, iar seara o bere și aveți și acces la toaletă. Există aplicații care îți arată locurile de campare în toată Europa, dar nu trebuie să vă bazați 100% pe ele, trebuie să studiați cu atenție zona în care vreți să campați wild. Pot exista diferite reglementări ale autorităților locale cu privire la wild camping și ar fi neplăcut după ce campați să deschideți o bere și să vină poliția să vă spună să părăsiți locația.